asta a fost dorința tatălui. O îndeplinesc dorința tatălui, fiindcă în ultima minută a vieții lui el a spus că fata mea va fi în formă. De la început mi-a fost greu, după toate principiile, legile armatei mi-a fost să mă acomodez, însă și eu ca domnișoară, dar am văzut că dacă ai intrat în joc, trebuie să joci până la urmă. Pășind pasul spre militarie, spre Armata Națională, noi putem spune că aici îți scălești caracterul, îți scălești puterile și îți pui ambiția de a merge înainte. Chiar și nu țin minte momentele cele mai grele, îl țin cel pozitive, că mereu eram împreună, mereu prin grele ne ridicam împreună, ne ajutam. Am făcut o echipă, am conlucrat, până la urmă am rămas și cei mai buni prieteni. Când am ales locul de muncă, a fost împărțit în toate colțurile Moldovei. Nu am nimerit cu niciunul la serviciu, am ales singură să fiu comand pluton la Brigada 3 Infanterie Motorizată la Cahul. Eu credeam că va fi ceva greu care nu vă putea însuși. Academie simplu care te ajută, toți parcă ești un puișor, adică, dar brigada unde merge un pas spre responsabilitate. Am fost primis cu sufletul deschis. Sunt unele nuanțe, unele nu le cunosc, dar mulțumesc comandanților, însăși comandantului, care e cu brațele deschise să te ajute. Bărbații stimează femeile, dar sunt alții care sunt împotriva. Femeile rămase sunt foarte răutăcioși și cam asta și majoritatea femeilor supără treaba asta, că ele știu că ele se pot descurca, se pot da cerințelor, se pot da încercărilor, provocărilor. Mereu femeile au fost puternice însă spiritual, nu fizic, dar spiritual și asta mai mult contează în câmpul de luptă. Am activat în anii studenței ca comandant de grupă. Se observă mai tare activitatea ta ca comandant de grupă când ești în poligon. Când activezi, o faci scheme ordine, antrenamente radio, dar nu s-a văzut diferența dintre femeie și băiat. Fiindcă eu am colaborat mereu cu băieții și eu văd că asta e ceva normal. Să conduci, să nu îți dau un pas în urmă, să mă ascund după cineva, eu trebuie să dau un pas înainte, să merg cu dânsi. Nu contează femeie, bărbat, în caz că tu îi spui că tu poți, tu mergi înainte, te ajut, tu faci față. Acum sunt ca un puișor, prin tot de peste tot, până le prind de la aripi mare ca pot zbura undeva mai sus. Vreau să particip la diferite cursuri pentru perfecționare profesională, pentru a învăța, pentru a cunoaște, pentru a realiza ceva, că neștiind, neputând, nu poți să ajungi undeva sus.